Salutare și bine v-am regăsit! Deja o obișnuiță, suntem astăzi la ziua din noapte cu un invitat special, Sebastian Chitoșcă. O să aflăm mai multe lucruri picante așa din cariera lui de fotbalist, de pe la Ceahlăul, de pe la Steaua sau FCSB, așa cum ar numi-o unii, dar și despre cea mai nouă pasiune, meserie, nu știu, o să aflăm mai multe despre ce se întâmplă cu FIFA și cu gaming-ul. Salut Sebastian, ce faci? Salut, îți mulțumesc foarte mult de invitație, salut. Eu îți mulțumesc. Spune-ne, te rog, cum a pornit treaba asta cu fotbalul la tine? Păi, să o luăm cu începutul. Cum erai tu în copilărie? Cum a plecat nebunia asta? Te-au dus părinții sau a fost așa o pasiune de-a ta? Nu. Pe mine m-a dat la școală de la 6 anișori, normal cum se dă. Și nu știu, prima săptămână de școală a venit un antrenor la ora de sport să selecteze copii. Și m-a văzut și după ora de sport, după mini-fotbalul ăla de atunci, mi-a zis că cum te cheamă, i-am zis că mă cheamă, mi-a zis că vrei să vii la fotbal, la stadion, la Ceahlăul, m-a încercat să mă apurească, îți dai seama, să mă atragă cu ceva. Și dar stai așa, ai fost doar tu sau au fost și alți copii selectați? Nu, doar eu, din toată echipa asta, doar eu eram selectat. Bine, e greu să găsești la 6 anișori să îți dai seama de mai mulți. Da. Așa deodată într-o echipă de, nu știu, eram 6-7 copii în clasă, restul erau fete. Exact. În fine, și i-am zis că da, și a zis că pentru că am acceptat să vin, o să ia legătura cu familia mea, să-mi dea niște alimente, orez, ulei, de astea, să mă atragă să mă duc acasă, să le zic părinților să mă lase cum ar veni. Da. Mamă, mă duc la fotbal, ne dă alimente, ne dă alea. În fine, m-am dus la fotbal și de atunci am tot continuat să mă duc și n-am lipsit la niciun antrenament începând din ziua aia până când am ajuns fotbalist. Am lipsit acum cât am fost mare. Ușor începuse-i fotbalul, dar a fost un moment în care te-ai gândit că băi, eu chiar o să fac meserie din treaba asta și uite, voi ajunge la Steaua sau la Dinamo sau la Rapid. Te-ai gândit vreodată la treaba asta? Sau era doar o joacă pentru tine? Mie îmi plăcea foarte mult fotbalul și până la 13 ani, când m-am dus în primul meu turneu cu selecționata Ceahlăului, centrului Ceahlăul, pentru că Ceahlău avea un centru foarte mare de copii și juniori în perioada aia. Erau foarte multe grupe. Eu întotdeauna am jucat la cei de 90. Eu sunt 92 născut, eu jucam la cei de 90. Și m-am dus într-un turneu cu cei de 90 în Moldova. Au fost 12 țări internaționale, 64 de echipe și am câștigat locul 1 și cu echipa. Am ieșit și golgheterul turneului și cel mai tehnic jucător. Bun. Și atunci, la 13 ani, mi-am dat seama că pot să fac ceva. Ceva se întâmplă. Am zis, credem că am jucat finala cu Marseille, ăia mai mari ca mine, eu îi driblam. Eram foarte bun. Pe mini-fotbal eram foarte bun atunci, în perioada aia. Și atunci, în perioada aia, am avut și prima ofertă a mea ca fotbalist. A vrut Marseille să mă cumpere cu tot, cu familie, cu tot. Bineînțeles, eu chestiile astea le-am aflat după vreo 2 ani de la Ceahlăul. Nu le-am putut afla atunci, pentru că îți dai seama, dacă le aflam atunci, probabil că nu mă mai duceam, că nu mi-au dat voie să plec. În fine. Și de atunci am zis, hopa, trebuie să o luăm doar pe drumul ăsta. Am dat școala la o parte, am trecut-o pe plan secundar în perioada aia 13-14 anișori. Și am zis că trebuie să dau totul pentru fotbal și asta e. În perioada aia până la 14 ani mă jucam și foarte mult pe calculator. Ca să facem așa o paralelă la ce se întâmplă și astăzi. La ce se întâmplă în ziua de astăzi. Foarte mult PlayStation și calculator, nopți întregi, zile întregi le pierdeam la calculator. Atâta făceam, fotbal, școală puțină și internet maxim. Bine, nu internet, că nu era atât de în vogă internetul. Jocurile, mă jucam Quake 3, Half-Life, Counter-Strike, toate nebunile alea ce erau atunci. Și de la 14 ani am zis, 13 ani, pardon, am zis gata. La 14 ani m-am luat la echipa a doua a Ceahlăului, era Liga a 3-a, erau jucători foarte, foarte buni atunci. Mă schimbam în perioada aia în vestiar cu Schumacher, cu
Narcis Răducan, cu oameni grei din fotbal, care ei jucase la Ceahlău în prima ligă, Ceahlău retrogradase în perioada aia și nu vreau să-și rezilieze contractele, că aveau salarii bune și i-au dat la echipa a doua și eu i-am prins în vestiar. Cum se face și în Liga 1, de fapt? Cum se face, cred că numai la noi în România. Exact. În fine, alt subiect. Da, și de atunci, de la 14 ani, am debutat la Liga 3 și a început fotbalul profesionist pentru mine. Cei care te știu și tu te-ai consacrat așa când ai ajuns un pic la FCSB și apoi pasul care l-ai făcut la Botoșani. Spune-ne cum a fost senzația aia când ai intrat prima oară în vestiar la FCSB, la Steaua. Eu o să o numesc Steaua aici, în discuția noastră o să numesc Steaua, ca să nu ne mai chinuim FCSB Steaua. Cum Steaua, când ai intrat prima oară la Steaua? Steaua o numește toată lumea. Asta exact. FCSB e o prescurtare a numelui FCSB. Așa, nu știu, eu am ajuns într-o perioadă la FCSB când chiar nu mai speram nimic de la fotbal, pentru că avusem chiar 3 ani jumate în Liga 1 foarte bun cu Ceahlăul. Mai excludem ultimele 6 luni în care echipa a căzut și evident a intrat în faliment. Avusem niște oferte din Rusia, nu mi s-a dat drumul, cereau mulți bani. Avusem niște oferte din Ungaria, tot așa nu mi s-a dat drumul. Și când nu am mai sperat și când am pus și o presiune pe club, le-am zis că nu mai vin deloc, deși făcusem niște greve în perioada aia. De asta a apărut și niște articole, Rebelul, Chitoșcă, nu știu ce. În fine, în perioada aia, chiar dacă nu plecam la Steaua sau undeva, nu conta unde, eram pe pasul de a sta acasă și am suspendat Ceahlăul probabil. Dar ei au venit la mine cu un e-mail și mi-au zis că uite, sunt interesat Steaua de tine, Polia și Dinamo. Trebuie să vii să te pregătești în continuare și să joci până pleci. Săptămâna viitoare mi-a zis pleci. Am venit la un meci cu Suceava, ne-au bătut 3-1 în cupă, dădusem gol și într-o miercuri, în octombrie sau septembrie, nu știu, nici nu mai știu anul, 2015, nu mai știu, am semnat cu Steaua. Am stat acolo la București, nu știam ce se întâmplă. Eram atât de supărat în perioada aia, după 4 luni de chin pe la Liga 2 cu Ceahlăul, neplătiți de vreun an de zile. Nu mai speram la nimic, la absolut nimic. Da, ciudat totuși, pentru că ai ajuns la Steaua acolo unde toți își doresc să ajungă și asta ar fi trebuit să fie așa, gen o uitare la tot ce s-a întâmplat în ultimele 4 luni și să... Îți dai seama că ajungând acolo, știi cum e, deodată, știi cum e, o imagine neagră, semnezi cu Steaua, se luminează totul, știi? Exact. Vorbise, când am semnat atunci, eram în birou la domnul Argăseală cu selecționerul României, Mirel Rădoi. Vorbise cu mine nu-ți exagerez, vreo oră, m-a întrebat despre viața mea. Am zis, băi, dacă antrenorul ăsta m-a vrut și m-a întrebat atât de multe lucruri despre mine, înseamnă că o să am șanse. Cu toate că perioada aia Mirel Rădoi chiar dădea șanse la tineri. Eu semnând în octombrie, îți dai seama, sezonul încă nu se terminase și urma să vin din ianuarie la pregătiri. S-a întâmplat ce s-a întâmplat, până în ianuarie a fost schimbat antrenorul la FCSB. Când am ajuns acolo, venise Laurențiu Reghecamp, apăruse și domnul Meme Stoica, că fusese unde fusese într-o perioadă grea a vieții lui. Și planurile noului antrenor au fost altele față de Chitoșcă, poate cum le avea Mirel Rădoi. Și a început să aducă jucători foarte buni și oricum era un Chipciu, un Adi Popa acolo care jucau titular meci de meci. A mai venit un Hamrun, un Deamorim, un Enache care putea să joace acolo. Și mi-a fost destul de greu să mă impun, dar oricum sunt foarte mulțumit de cum am comportat acolo. Un an și ceva am rezistat, pentru că efectiv n-aveau ce să zic în antrenament. Mă pregăteam exemplar și tot timpul mi-am așteptat șansa. Nu puteau să mă înlăture, că nu știu, dădeam totul să ajung acolo. Și referitor la ce m-ai întrebat, cum mi s-a părut când am intrat prima oară în vestiarul FCSB-ului,
a fost un moment plăcut al vieții mele, dar nu a fost ceva wow pentru N-ai că... avut niște emoții fantastice sau ceva să te pună să zici... Nu, pentru că trecuse o perioadă în care m-am obișnuit, semnase cu FCSB, trecuse vreo 2 luni, dacă semnam astăzi și a doua zi eram în vestiar, poate era alt impact. Dar având 2 luni la dispoziție sau 3 deja erai angrenat, mergeai pe la club, deja semnase, erai deja... Acolo. Am făcut un antrenament pe la Mogoșoaia cu jucători accidentați pe care Steaua avea atunci. Având în vedere că am intrat în vestiar, cunoșteam toți jucătorii din meciurile directe. Avusesem câteva sezoane în Liga 1 în care jucasem contra Stele, știi? Gen, nu știu, nu mai era așa wow când îl vedeam pe Borceanu, Pintilii, Adi Popa, cine mai era pe acolo, jucători cu nume grele, Varela, Niță, Stanciu, coleg cu mine la națională, de la juniori. Nu mai aveam impact, deși eram foarte bucuros, să-ți dai seama emoțiile. Ce pot să zic? Că primele 2 luni de antrenament era un nivel atât de ridicat încât deci efectiv nu puteam nu să ating mingea, să controlez jocul cum îl controlam la Ceahlăul, de exemplu. Dar venea și după o perioadă în care în decembrie am frecat-o pe la, între ghilimele, scuze expresia, pe la Ceahlău, că Liga a doua nu se compara cu Liga 1 nivelul Stelei, care se antrenat de cupele europene cu Noimberg și cu... Venisem nepregătit cum ar veni în perioada aia și mi-a fost foarte greu la început să mă integrez. Crezi că de aici, scuză-mă că te întrerup, crezi că de aici și jucătorii, ăsta este un motiv pentru care jucătorii nu se integrează la echipele mari, începând de la Steaua și poate la echipe din vestul Europei, pentru că este un alt nivel față de ce suntem noi obișnuiți la echipele de mijlocul clasamentului în jos, în România? Uite, pot să zic că am evoluat. Am fost la destule echipe. Am evoluat doar la Ceahlău, Constant și Botoșani. Dar am mai fost și la Voluntari, am mai fost și la Steaua, da? Ceahlău o echipă mică, nu chiar atât de mică precum sunt unele acum în Liga 1. Eu cu Ceahlău ne băteam la locul 9 mereu. Erau 18 echipe în campionat. Era în nivel al Ligii 1. Erau fotbaliști, echipe, Vaslui, Rapid, Dinamo, Craiova, Timișoara. Exact. Fotbalul era de un alt nivel, era altceva. Cu toate că nu eram plătit bine, aveam o plăcere să mă duc la meci, aveam o plăcere să mă joc fotbal. Jucam cu oameni pe stadion, te încurajau, era altceva. Pot să zic atât. Pregătire fizică se face la orice echipă, o pregătire grea, alergări, antrenamentele sunt alea, peste tot, aceleași. Ceea ce a fost diferit la Steaua a fost calitatea jucătorilor. Când fotbalul e mai calitativ, devine mai greu. Pentru că eu fiind la Ceahlăul obișnuit să mă apăr mai mult, fiind o echipă mică, jucând cu echipe mari, trebuie să te aperi. La Ceahlău jucam, te aperi, stai pe curul tău și contraatac. Eu fiind un jucător de genul ăsta, eu în anii în care am jucat în Liga 1, eu îmi pierdusem din calitatea tehnică individuală, pentru că trebuia să mă apăr mult jucând într-un sistem 4-4-2, m-am apărat foarte mult, era nevoie să te aperi. Exact. Și s-au creat niște automatisme de defender în mine și o echipă ca Steaua trebuie să fii cu un plus de calitate ofensivă. Dacă nu ai calitate ofensivă la Steaua, nu reziști ca fotbalist, pentru că aia se cere la Steaua. Și cum e? Jucători care se apără, n-ai nevoie decât de fundași să se apere bine. De la mijloc în sus trebuie să ai sclipirea aia. Sclipire, să ai spectacol, să aduci, să ridici exact. Oameni, trebuie să joci și pentru suporteri în primul rând. Exact, e Steaua. Dar ce pot să zic, că ce am văzut la Steaua este atunci în perioada aia era un nivel foarte ridicat. Încă Reghe avea echipa aia puternică care și-o formase el ceva ani în urmă. Nu mai era atât de puternică ca în primii ani, dar totuși mai era un schelet acolo. Un Borceanu, Pintilia, Adi Popa, Varela, cine mai era? Un Pap, un Râpă, Niță în poartă,
nu știu, un Marica venise, mai erau jucători. Ai prins perioada aia cu Reggae Camp și au fost atâtea discuții peste tot, dar ai prins și ultima perioadă a Stelei când jucai la Botoșani și ai fost adversarul lor. Cum ai comparat cele două perioade, Reggae Camp cu ultima perioadă de acum a Stelei? Era mai puternică Steaua de atunci cu Reggae Camp? Nu se compară niciodată. Nu se compară, nu? Eu țin minte, uite și acum mi s-a făcut pielea de găină. Când jucam cu Steaua, când era Reggae Camp la început și juca Steaua din 3 în 3 zile peste tot, orice prindea znopea, ne tremurau. Eu zic, ce se vorbea în vestiar? Păi începea luni, vineri sau sâmbătă meci. Mamă, vin aia în cap. Vin aia. Mamă. Deci oamenii se gândeau numai la Borceanu. Mamă, vine Borceanu. Ne mănâncă Borceanu, numai așa. Ne mănâncă Borceanu, ne mănâncă Borceanu. Păi nu se compară. Era Steaua, era altceva în perioada aia și tuturor le plăcea Steaua din perioada Reggae ca în primii 3 ani, când am câștigat tot ce se putea, nu? Și am făcut și performanța cu Ajax, cu Chelsea, a bătut Chelsea, deci despre ce vorbim? Acum se chinuie cu Hermannstadt sau cu echipe care... Na. Sebastian, ai regrete? Am regrete, îți dai seama că... Știi cum e? Dacă întrebi 80% din țara asta cu cine ții... Nu, hai să nu zic 80%. Cu 70% zic cu Steaua, da? De exemplu, Steaua când venea pe terenul nostru să joace, venea Iașiul, Bacău, Vaslui veneau la meci și țineau cu Steaua. Noi eram oaspeți, Steaua era gazdă. Pe teren la noi acasă. Asta e realitate, dar peste tot în țară, nu numai la Ceahlău sau la Botoșani. Sau... Exact, dar în perioada aia suporterii mai veneau la stadion. Acum exact. Am mai jucat cu Steaua la Botoșani și nu, din 7-8 mii de locuri cât are stadionul ăla, erau 5.000, nu mai era plin stadionul. Nu se compară nivelul Stelei de atunci cu nivelul ăsta, dar s-au schimbat timpurile. Acum se pune accent pe tineret foarte mult. Bineînțeles, se și vede performanțele Stelei că au scăzut foarte mult din cauza tineretului. Nu zic că e un lucru rău să promovezi jucătorii Under 21, dar sunt de părere că dacă ai valoare să joci și ai 17 ani, 18 ani, joci la orice vârstă. Joci la orice vârstă, cum se întâmplă și afară. Nu cred că era o nevoie la prima ligă din România să se pună o asemenea regulă. Ok, ai pus 1, acceptabil. 2 e prea mult. 2 pe bancă, 2 în teren, trebuie să mai 2 prin lot. Deja ai luat dreptul la muncă la niște jucători care sunt peste 21 de ani. Poate la fel de bun sau mult mai puțin mai bun ca unul de sub 21, dar un patron de club eu să mă pun locul lui. Băi, de ce să-i dau la ăsta 5.000 când îi dau la un copil 1.000 și am și șansă să iau bani pe el, că se vând altfel acum. Așa e, asta este adevărul. Asta este adevărul, l-am acceptat, m-am retras de vreme, au fost și necazurile cu fratele meu. Mi-a plăcut toată perioada mea, sunt mulțumit de ce am realizat personal, am câteva regrete, dar având în vedere că am fost singur și tot timpul m-am bătut singur pentru tot ce am avut și ce am realizat, sunt happy. Tu te-ai retras din fotbal și a fost așa un șoc pentru mulți, ținând cont de vârsta pe care o aveai la momentul respectiv. A fost o decizie așa gândită de foarte mult timp sau pur și simplu n-ai mai suportat și într-o zi ai spus, bă, gata, ăsta e momentul, nu mai pot, trebuie să renunț? Niște conjuncturi nefavorabile am avut în mai toată cariera, nemulțumiri, că nu poți să fii în viață mulțumit. Dar le-am înțeles pe parcurs chestiile astea, că na, se mai întâmplă. Nu e rândul tău, e rândul tău. Poate și când nu a fost rândul meu, alții au fost în locul meu. Și poate merita la să joace și eu am fost puțin susținut de către club. N-am zis niciodată că nu. Dar pe final, după un sezon, deci ține minte, un sezon cu 33 de meciuri jucate la Botoșani, peste 60% din ele titular, om de bază, am marcat 3 goluri și vreo 4 pase de gol. Pe mine nu m-a contactat nimeni din Liga 1. Și am zis, what the fuck? Și m-am bătut la locul 6 cu Botoșani. Am ratat play-off-ul la egalitate de puncte 2 ani la rând cu Viitorul. Într-un an cu un punct ei peste noi, într-un an la egalitate de puncte, 41 dacă nu mă... Și am stat
mai bine de 80% din an am stat pe locul 4, da? Într-un sezon de Liga 1 al Botoșanului. Și n-aveam o ofertă? Am zis că na, e clară treaba. Crezi că a fost un orgoliu mai mare de al tău? Că poate a fost la un moment prost al carierei din punct de vedere al ofertelor, pentru că tu jucai foarte bine și aveai performanțe, dar poate n-a fost să fie, poate urma anul celălalt să primești oferte sau poate veneau. Nu era vorba de oferte, era vorba cu oricine vorbeau. A zis că pe poziția ta o să jucăm cu juniori pentru că de la anul se mai bagă unul și ne pare rău, ești un jucător bun, ne-ar fi făcut plăcere să te avem, dar nu putem să jucăm în față cu tine, stânga sau dreapta, că băgăm juniori, că juniorul dacă pierde mingea la 80 de metri de poartă nu e pericol. Și exact asta mi-au spus oamenii, asta spun și eu ție. Poate că dacă eram valoare incontestabilă, îți dai seama că mă acceptau toate ofertele, dar fiind un jucător care îmi făceam treaba la orice echipă de locul 6 în jos, au preferat să facă și ceva bani, că toți au văzut cum se vinde un moruțan, cum se vinde un alt jucător și a zis, acum iasă că pe toți îi cheamă moruțan, joacă 20 de meciuri, luăm 700 de mii, 1 milion. Dar nu e așa, că nu toți au valoarea lui moruțan sau... Deci n-ai rămas la Botoșani. Este ăsta un motiv cu 21? La Botoșani pe final de ultimul meu sezon se schimbase antrenorul, eu eram titular. S-a schimbat antrenorul, venise Liviu Cebotariu, a venit, m-a tras pe dreapta, mi-a zis că uite, îmi pare rău, meciul ăsta vreau să mă apăr cu Dumitraș, jucam cu Craiova, meci tare, îți promit că rămâi în continuare jucător de bază, că știu că ești în primul 11, meciul viitor tu joci. Ok, mister, dacă așa stau treburile, așa vedeți tactica, eu nu mă supăr numai să nu mă scoateți. Degeaba, pentru că dacă mă scoateți acum și nu mă mai băgați, efectiv mă scoateți degeaba. Că eu jucam meci de meci și jucam bine. Da, cum? Doamne ferește, cu mâna pe inimă, n-am nimic cu tine. Te apreciez, aici lumea te apreciază. Am informații bune despre tine. La antrenamente am văzut, te-ai pregătit toată săptămâna. El mi-a spus asta înainte cu o zi de meci. El a avut timp să mă vadă cum am pregătit 5 zile. Și mi-a chemat la el jos pălăria. Mi-a zis, n-am ce să-ți reproșez, mergi să jos, dar vreau să joc cu el. Și nu m-am mai băgat. Pe final am insistat să vorbesc cu conducerea și mi-a spus, Sebastian, cred că ți-ai dat seama, nu ești în planurile noului antrenor, vrea să joace cu un junior de la anul acolo, că se bagă 2. Dacă vrei, mai așteaptă puțin, rămâi în continuare, te antrenezi cu noi, îți plătim salariu, aveam un salariu bunicel, adică bun, foarte bun. La Liga 1 aveam salariu de titular, media salarială a titularilor de la Botoșani. Și i-am spus că nu pot să mai stau, am trecut printr-o perioadă foarte nasoală de 1 an jumate la Steaua, abia m-am pus pe picioare, să mai stau, să iau banii, nu accept. Vrând nevrând am mai stat vreo lună, nu m-am luat în cantonament, deși mi-a spus domnul Liviu Cebotariu, n-am nimic cu tine, te primești și la antrenamente, te iau și cantonamente. Când să plec în cantonament, mi-a zis conducerea, nu te vrea domnul Liviu. Începea ușor să te tragă pe linie moartă definitiv. Exact. Ca tu să-ți dai seama și tu să-ți dorești să pleci, nu să te dai afară, tipic, iarăși cum se întâmplă în Liga 1. Nu te dăm noi afară, dar pleci tu. Dar ce pot să spun, că am tot respectul pentru conducerea celor de la FC Botoșani, pentru că mi-au oferit ce am vrut când am plecat, am avut susținerea lor cât am jucat acolo. E un club serios al Ligii 1, e un club care nu are cele mai bune condiții, dar sunt serioși. Poate alte cluburi au cele mai bune condiții, dar sunt neserioși. Mă refer la plata salariilor sau a primelor sau a obiectivelor. N-am ce să le reproșez. Ei m-au spus că pot să stau și până la vară, că ei mă plătesc, n-au nimic împotrivă. Poate se schimbă ceva. Și am zis că nu pot. Și mi-am reziliat, am fost liber și singura soluție pe care am avut-o a fost să mă duc la Ocluj, club de promovare. Din păcate nu s-a promovat și după aia am mai avut ceva discuții prin Liga a doua, pe niște, pot să zic, că am ajuns la 26 de ani
acum am 27, pentru mine acei bani erau niște sume care erau bani de mâncare și cazare. Tu din Liga 1 cu meciuri în picioare foarte multe, să ajungi de pur și simplu mergeai o treaptă în jos în loc să mergi înainte la 26 de ani. Exact. Adică, băi, jucam la Botoșani. Nu puteam să joc în play-off. Da, nu puteam să joc la o echipă, nu știu, Hermannstadt sau cum era atunci. Nu știu ce echipe mai erau pe acolo, voluntari care... Deci puteam, fără probleme. Dar clar, dacă nu ești recomandat de cineva sau nu te susține cineva, e greu să te împui. Evident, dacă ești foarte bun, repet, eu nu eram un jucător foarte bun, dar eram un jucător util echipei. Că altfel, dacă nu eram util, nu puteam să joc atâtea meciuri în Liga 1. Ai avut antrenori care te-au plăcut așa, te-au îndrăgit și te-au avut așa ca copilul lor? Da, am avut. Mie Vasile Miriuță mi-a întins o mână într-o perioadă a vieții mele neașteptată, nici nu-l cunoșteam, nici nu mă cunoștea. Dar tot datorită mie, pentru că atunci când m-a văzut, i-a plăcut de mine, că degeaba tu ești om bun și cu ce drept vrei să-l ajuți tu pe Chitoșcă? Dacă nu îți dă ceva, nu crezi în el, știi? Nu crezi în el. Nu știu, a crezut în mine, m-am pus pe picioare și am început să joc cu el. Am văzut că se poartă chestia asta, ca antrenorul când pleacă la o altă echipă să-și ia copiii lui îndrăgiți să-i ia. De ce nu ai apelat la Miriuță? De ce nu i-ai spus, domn profesor, sau cum îi spuneai tu? El când a plecat de la Ceahlăul, a vrut să mă ia în Ungaria, la Ghior. Tot așa. S-au cerut niște sume colosale pentru un club din Ungaria. Ei ofereau altceva, ofereau în jur de 100.000, Ceahlău cerea 170, 200. Când s-a trezit Ceahlău să zică hai că acceptăm 100.000, ei au zis nu mai dăm 100.000. A trecut o lună jumate, mai dăm 75. Ceahlău iar a zis nu. S-a trezit Ceahlău iar după 2 săptămâni, începuse campionatul în Ungaria. Hai că ți-l dăm cu 75. Oamenii au zis am început treaba. O leapșă de asta nebună. Am luat pe poziția aia jucător, nu mai avem nevoie. Și la CFR a vrut să mă ia când m-am dus, tot așa. S-au cerut niște sume enorme pentru Liga 1 și cam atât. Dar eu niciodată în viața mea n-am sunat pe nimeni să zic Nea Costel, Nea Vasile, te rog frumos, ia-mă și pe mine, ajută-mă. Am fost de părere că un antrenor care a lucrat cu mine, dacă mă vrea la o echipă, avea contactul meu, numărul meu și putea să mă sune. Te consideri un jucător ghinionist? Că am văzut de-a lungul timpului, au fost jucători care au avut foarte multe accidentări. La tine nu a fost problema de foarte multe accidentări. Te vezi ghinionist din alte puncte de vedere în carieră? Eu nu mă văd ghinionist. Singurul ghinion pe care cred eu că a fost după ce am debutat la Steaua și mi-a spus că am făcut-o foarte bine și deja mă dădea acolo lângă lotul de 20. Am făcut la 2 zile ruptură de femur și am stat o lună jumate. Și acolo s-a terminat tot. Când intri în rit, te bagă să joci, erau mulțumiți de tine, mai sperai să mai prinzi niște minute prin Liga 1, tot așa, 10-20, faci ruptură de femur și s-a dus tot acolo. Acolo consider eu că dacă nu accidentam, mai jucam la Steaua. Spune-ne puțin cum e trecerea asta de la fotbal profesionist la fotbal virtual. Eu FIFA am început să mă joc din perioada Botoșani. Ce-am zis, mă jucam pe calculator până la 14 ani m-am jucat, de la 14 ani m-am lăsat. Iar la Botoșani, efectiv, chiar am văzut tot ce se întâmplă pe Netflix și am zis ce să mai fac. Stăteam în casă, nu știam ce să mai fac. Și am fost în vizită la un grătar, la un prieten de-al nostru de lângă Botoșani și se juca PUBG. Mi-a plăcut. M-am dus la grătar, în loc să plec seara acasă la mine, n-am mai plecat. Am rămas și m-am jucat PUBG până a doua zi dimineață. Și când am ajuns acasă la mine în Botoșani, mi-am cumpărat calculator în următoarele zile și m-am apucat să mă joc PUBG și ulterior FIFA. Și mi-a plăcut.
Îmi petreceam timpul jucând PUBG și FIFA. Asta era, în perioada aia încă erai jucător, nu te lăsase, nu? Da, eram jucător la Botoșani. Și când a venit nebunia asta cu canalul de YouTube și de a juca FIFA online și să fie așa o treabă mai serioasă? Cu canalul de YouTube s-a întâmplat tot așa. Din nimic a ieșit să devin o YouTuber. Eu stăteam pe YouTube foarte mult timp, susțineam streamerii prin like, subscribe, donații, prezent pe streamul lor. Îmi plăcea. Și m-am împrietenit cu câțiva și acum când a apărut articolul ăsta că m-am lăsat de fotbal, deși eu eram lăsat de vreo 6 luni, dar nu știa nimeni. Toată lumea știa că n-am echipă, că sunt liber sau că am luat o pauză. M-am dus la București pentru că făcusem un accident cu mașina aici în Germania și aici reparația mă costa colosal de mult. Am trimis mașina în țară la niște prieteni în București și mi-am făcut-o și m-am dus după ea. Și m-am întâlnit cu prietenul ăsta meu YouTuber și îmi zice: băi, nu vrem să faci YouTube, că viitorul e în online. Și zic: și ce să fac pe YouTube? Și să joci FIFA, și să joci Counter, și să joci shootere. Te joci, ai un setup de gaming acasă, ții o cameră, dai drumul la rec și ai apărut pe YouTube. Da, mă, hai, bagă-mă live la tine acasă. M-am dus live la casă, m-am băgat live. Am luat 500 de abonați după primul live. Am zis: mă mulțumeam că dacă aveam 10-20 de oameni cu mine să mă joc cu ei, să vorbim, să știi cum e în teaming, e mișto. Am început să fac YouTube, între timp m-a sunat de la presă și m-a întrebat: ce mai face Sebastian Chitușcă? Am dat interviu, am spus că m-am lăsat, le-am povestit ce s-a întâmplat cu familia mea, cu fratele meu mai exact. Am făcut un canal de YouTube și de atunci a explodat canalul de YouTube. Am făcut într-o săptămână și ceva, aproape 20 și ceva de mii de abonați, 20.000 de abonați parcă. Și n-am putut să mai dau înapoi, îți dai seama. Cine mai face? Te vom vedea la turnee curând? Nu sunt jucător de FIFA profesionist, nu vreau să am de-a face, să mă implic atât de tare într-un joc, să-mi dau chiar toată viața mea privată. Mi-am dat-o la fotbal. Toată copilăria și toată viața mi-am focusat-o pe fotbal. Acum partea a doua a vieții mele, maturitatea să mi-o dau într-un joc, nu, chiar nu, efectiv nu. Mă joc de fan, fac pentru content și cam atât. Aștept să treacă nebunia asta cu coronavirus, să înceapă școlile aici în Germania, că eu m-am mutat definitiv din țară. M-am înscris la școală să învăț limba germană, vreau să termin cursurile astea de limba germană și după să-mi găsesc un job stabil și să-mi fac un viitor aici. Și bineînțeles în paralel să continui ca hobby cu YouTube-ul, vloguri, FIFA pe canal. Ce înseamnă că joci de fan FIFA? Că știu că odată ce intri în jocul FIFA îți cam nu-ți vine să joci un meci. De la un meci ajungi la 10. Joci de fan, dar de fapt nu mai e fan. Că Ultimate Team-ul e deja un mod de joc în care îți vezi toți, efectiv vezi toți diavolii din tine. Nu-ți explici, adică eu mă mai uit după live-uri la live-urile mele să văd, băi, ce am făcut rău, ce am făcut bine, mă analizez, ce să nu mai fac data viitoare. Mă controlez foarte mult pe live pentru că mai sunt copii. Sunt oameni care vor să te vadă un exemplu. Nu poți să fii de 10 în continuu, că nici nu-mi place să fiu prefăcut. Vreau să fiu natural. Mai scap cu o înjurătură, mă mai enervez, dar ce poate să facă un joc din tine, mai ales FIFA Ultimate Team, nu crezi că poate să... Deci eu dacă mă cer cu tine acum de la o sumă de bani, eu n-am putut să mă enervez mai mult decât mă enervez la Ultimate Team sau FIFA. Și nu numai eu, cred că și tu dacă ai să te joci. Mă joc. Ai spart vreun televizor? Vreun joystick, ceva? Nu, n-am recurs la chestii de genul ăsta. N-ai rage-uri de-astea periculoase? Nu, m-am mai dat cu un pumn într-o ușă când eram la voluntari, așa, într-o perioadă și am spart-o și mi-a părut rău. Bine, era
ceva low cost de pe la Ikea, nu știu. Da. Nu dădusem foarte tare, era un placaj foarte subțire. Dar, nu știu, ultima oară când am făcut chestia asta am dat cu pumnul în controller și cam atât. Nu sparg de obicei, n-am spart, n-am mania asta. Dar mă enervez foarte tare și țin în mine, mă consum și mă ia durere de cap. Care e ultimul jucător care ți-a picat acum din... La Reorder mi-a picat roșu. Mai mare așa, un jucător mai bun. Am făcut Elite 2. La Elite 2 mi-am dat niște premii groaznice. Thiago Silva de 96, fundaș central sau 95, Verratti de 95 și Osimhen de 93. Deși mă așteptam la un Neymar, un Natal, un Beneder, un Mbappé. Apropo de fotbaliști ăștia mari, care este unul dintre fotbaliștii ăștia care chiar ți-au pus probleme pe terenul de fotbal? Unul care n-aveai ce să-i faci? Ai putea să-l numești? Da, dar nu e un fotbalist atât de mare și cunoscut acum în timpul ăsta, dar a fost un jucător care a trecut pe la Chelsea, Wolfsburg, are meciuri în Champions League, deci e un jucător cu nume, a jucat Bundesliga, a jucat Premier League, a jucat în Serbia. Marco Marin de la... Da. A jucat și la Chelsea. Da, a jucat la Chelsea. Marco Marin, am jucat contra lui într-un meci Botoșani-Olympiacos. Incredibil. Deci n-am putut. Și mai era Fortunis, capitanul Greciei și al Olympiacosului. Dar Marco Marin, sincer, când l-am văzut cum joacă, deci efectiv nu puteai să iei mingea. În schimb am mai jucat cu un Zenit în amicale, am văzut un Rondon, am jucat cu AS Roma când eram mai copil, un Totti, un Jeremy Menez, un Mexes, am jucat contra la fotbal, dar acum recent cât am fost mare și am văzut fotbalul și văd fotbalul altfel, Marco Marin cred că era pe departe cel mai bun. cele mai multe probleme. Da, nu, efectiv nu puteai să iei mingea bine și am jucat cu Ludogoreț și cu Steaua și cu Botoșani și era un șeptar la Ludogoreț, un brazilian, nu mai știu. Efectiv, nu puteai să-l prinzi. Și de-ai noștri din Liga 1, unul care chiar te lasă așa cu gura căscată la cât de bine se pregătește sau cât de puternic e pe teren. Te referi coleg cu mine sau adversar? Poate să fie și coleg cu tine, poate să fie și adversar. Cel mai bun pe care l-am văzut eu în România pe departe, așa, cu care m-am și antrenat și am jucat, nu pe departe. Cel mai bun pentru mine era Stanciu. Pentru mine. Nicușor Stanciu la antrenamente și nu poți să ajungi la nivelul lui Nicușor dacă nu ești foarte bun. Că s-a vândut totuși pe o sumă mare, 10 milioane. Deci suma este corectă după tine? Eu zic că da, e un jucător de 10 milioane, numai că știi cum e. Noi suntem într-o imagine proastă în Europa, România, români. E clar că dacă nu faci față o lună, 2, 3, o perioadă, nu joci bine, e clar să te îndepărteze. Dar sunt și străini care nu joacă bine mereu și nu sunt dați la o parte pentru că sunt de-ai lor, e clar. Și nu o să dea presa niciodată în ei. Îți dau un exemplu, tu te transferi la Anderlecht, când nu joacă bine echipa, în cine dai? Dai în român, dai în stranier, dai în român, că dai în român. Eu sunt de părere că Stanciu e un jucător foarte bun și mă refer ofensiv, că defensiv cel mai bun fundaș pentru mine e Varela, cu care am fost coleg și am și jucat contra lui. Și a avut foarte mare succes în România și e un jucător bun. Și foarte plăcut, așa, s-a făcut plăcut, nu știu, E altceva, eu am stat cel mai mult cu el în cameră la Steaua, 6 cantonamente, 7 câte am fost, numai cu el am stat. Un om demențial. Mai țineți legătura, mai vorbiți? Da. Dar așa pot să zic, un jucător special la inima mea cu care m-am antrenat și am jucat și mi-e și prieten foarte bun e Băurceanu. Toți vorbesc de Băurceanu, de felul în care era pe teren și... Exemplar. E un om, vorbim de omenie pe lângă fotbal. Un om extraordinar, un fotbalist exemplar. Din toate punctele de vedere.
Înainte cu o oră jumate la teren, pleca după o oră jumate ce se termina antrenamentul. În timpul antrenamentului se pregătea demențial. Sunt de părere că dacă ar scrie o carte cu cariera lui și cum e el, mulți copii ar avea multe de învățat de la el. Sebastian, îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația la Ziua din Noapte. Mersi și eu, nu niciun fel de problemă cu cea mai plăcere. Aș fi vrut să spun mult succes în cariera de fotbalist și îmi pare rău că nu pot să o mai fac, dar lasă-mă să spun mult succes în cariera de fotbalist virtual acolo la FIFA și de ce nu, poate te răzgândești, poate te vedem, uite, acum s-au făcut turneele astea Liga 1 și tot așa, online. Nu sunt la nivelul ăla în care să mă înscriu într-o competiție, nu-mi place doar să fiu de împlutură, să fac și eu vreo 3-4. Vrei să și câștigi? Vreau să și fiu undeva sus acolo. Cel mai bun am cum să fiu. Oamenii ăștia care sunt cei mai buni la momentul actual în FIFA au ani grei în jocul ăsta. Multe ore, eu știu foarte bine, joacă câte 8 ore pe zi. Eu am făcut altceva la viața mea. E greu ca eu să fiu într-o competiție și aș putea să fiu, că știi cum e, să te înscrii e pentru toată lumea. Dar de ce să mă înscriu dacă să râdă lumea de mine pe acolo? Una e, eu știu diferența, e ca și la fotbal. Sunt fotbaliști care la antrenament demențiali, dar la meci mai slăbuți. Mai slăbuți, că e presiunea, meciul e altfel. Așa și la FIFA. De acasă, din fotoliu, faci 30-0. Când te duci la regionale, dacă ajungi, îți tremură joystick-ul în mână. Nu mai știi, îți pleacă joystick-ul, îl găsești pe la cot. Cam așa e și la FIFA. Da. Nu stăpânesc atât de bine jocul și prefer să stau liniștit în banca mea. Îți mulțumesc foarte mult, Sebastian, și să auzim numai de bine. Te pup. Salutări. Salut.